Salutare și bine ați venit! Azi avem o situație atipică. Avem o mașină care urmează să intre în lucru, care valorează undeva la 1000 de euro. Nu e vorba despre asta, dar în care au intrat vreo 4000 de euro. Da, e un pic ciudățel. Motivul îl veți afla ceva mai târziu și voiam să vă reamintesc că dacă nu v-ați abonat încă, o puteți face acum și dacă n-ați văzut clipul trecut, e undeva în partea asta și eu zic că mai bine să băgăm mașina în lucru și să vedem despre ce e vorba. Bună ziua! A venit moșul cu Sania. Da, chiar că e roșie. Cu Bradu și cu sacul de cadouri. Ia uite, te-a venit moșul. Uite ce cadouri frumoase ați venit. Să le prezint. 2 amortizoare de față, 2 amortizoare de spate, flanșe de amortizor, rument de la amortizor, arcuri de spate, belete de direcție, furtune de frână, bucși, basculă spate, filtrele toate, discuri față, etrieri față, tamponi spate, capete de bară, cilindri receptor spate de frânare, sabot spate, plăcuțe față, bucși de la bara servizatoare, simeringurile de la distribuție, pompă de apă și distribuție, rulmenți față, rulmenți spate, simeringuri de la rulmenți față-spate. Ăsta e moș cu adevărat, nu? Bun. Și Vasilin. Care e pacientul? Cum îl cheamă? Pacientul îl cheamă Spark din 2009, 0,8 motorul pe ea, are 60.000 de kilometri și proprietarul care o are, băiatul respectiv, o are de la bunica lui și a vrut să o păstreze ca o amintire. Ceva sentimental, bănuiesc. Da. Frumos. Așa, el a vopsit-o între timp, o are revopsită complet, total, țiplă, și pe partea de mecanică a așteptat la noi foarte mult timp până i-a venit rândul. Nu s-a grăbit pentru că nu stătea în această mașină și nu stănea. I-a venit rândul să-i facem tot ce își dorea el pe lista mașinii. Sunt lucruri de mentenanță și sunt lucruri bătrâne. Mașina nu era într-o stare deplorabilă, grav, uzată sau ceva, doar faptul că avea ceva kilometri și ani, a vrut să fie totul nou. Dar erau multe lucruri care mai puteau să le lase, dar a zis vrea totul nou. Bine, tu până acum ai desfăcut. Am demontat, da, am demontat. Amortizoare față, bascule, belete de direcție, belete antiruliu, fuzete, rulmeni scoți, tot. Aproape tot. Urmează să mai demontăm. Etrierele cu Etrierele la târnă cu furtune, dar vor fi furtune noi, cu etriere noi. Și mai am pe spate de demontat, încă n-am terminat, mai am de făcut bucșile de basculă. Ceea ce o să mă vezi tu. La treabă. Merită nu și nu spate. Ha? Merită și nu spate. Cum să nu? Orice mașină merită dacă se dragă. Da. Da, și am terminat și cu bucșile de basculă. Pe care vreau și o vaselina aia de cupru, te rog frumos. Care ar fi voi exact în doar niște scurări care nu se mișcă?
Am montat cablu, am montat sabotul dinspre spate, dinspre față, prindere de la saboți, arcul dintre saboții de jos, arcul de sus, șurubul de autoreglare cu tija de reglare și restul reglajului se va face de aici în momentul când vom pune tamburul nou. Țac, țac. Mai mic este. Urmează să băgăm rulmentul, vaselină, capacul de praf, vaselină, rulmentul și aici urmează pilița care se reglează când strângi rulmentul, pe conic. Ta-da! Între timp am găsit și furtunele de spate și practic pe spate am pus bucși noi, furtune noi, saboți, cilindri, rumenți și amortisoare și arcuri noi, adică tot. E bine. Oricum mașina arată bine rău. Acum îi punem și furtunele, îi punem și tamburii, fac reglajul și am terminat spatele. Mai rămâne lichidul de frână când terminăm fața de montat. E bine. Șefii, pentru astăzi am terminat partea spate. Continuăm cu partea din față. Biletul de direcție, prima dată. Încă un pic, încă un pic. Poziție. Bine, tu. Da, am aici una de patru. Avem metrierul pe care parte? Pe partea dreaptă. Ăla l-a găsit proprietarul, complet, unul singur. Și unul l-am găsit noi, fără suport, doar atât, doar metrier. Atâta s-a găsit.
În încheiere, ne-ar plăcea să citim jos în comentarii care este mașina ta de suflet și de ce bagi bani în ea ca nebunul. Bineînțeles, dacă nu te-ai abonat deja, poți să o faci în partea asta. Aici vezi un clip cu un Ford mega tare, iar aici unul cu BMW și ne vedem data viitoare. Pa, pa!